copiii, mama, acolo? Ce fac copiii? Ha? Ce fac copiii? Da, strigă la copii. Spune. De pe mine nu mă bagă nimeni în seamă. Se lasă că cresc eu. Acuș, acuș. Crește băietul. Acuș crește băietul. Să vedem, Andrei nu are vreo jucărie pe aici. Uite care și Andrei jucărie. Uite, mai este o mașinăță. De poliție, acum aici. Ție acolo ce-a găsit Andrei? Ce-a găsit Andrei? Ce? Unde? Ce face, da, Andrei? Ce face Andreiuțul meu? Nu poate, nu poate, nu poate, da, Andrei, nu poate, Andrei, nu poate, Andrei. Îl papi, voi, îl papă tot ursulețul ăsta. Am. Bun. Foame lui Andrei? E foame lui Andrei? Uite, uite. Am.